reacționăm la canalul lui Bro. Ok, suntem cu un short. My friend watching Brawl Stars news on Reddit. Hai să nu. Ăla în nici caz nu sunt eu, nu. Crash Royale, I got Mega Lightning Chest, Biblix. Hai să uităm la cele mai populare, da, asta e cea mai bună chestie. Ok, cred că cel mai popular este... Ok, asta e... Nu. What my little brother plays at 3 AM, ok, hai să vedem. Ok, e foarte intens. Ei, noi. Mamă. Oh my god, this is what gameplay. Yes, I can agree. Oh my god, fuck. Până cu locul pentru... Mamă, care e? Ok, tu? Mamă. Hai să dăm, mai facem. Ok, deci, da. Ok, deci. Ok. Deci, Biblix. Hai să ne uităm la Epic Battle. Oh, nu. Ei, nu, mă, lăsa sus. Copyright. Cred că nu-ți copia dacă pun muzica asta. Ce, canalul lui Bro, să uite să dați subscribe, pentru că dacă nu, nu e de bine. Vă rog să dați subscribe la Bro, pentru că este foarte sigma și da, pa, să pun canalul lui în descripție. Dacă nu vrea subscribe